Vă felicităm pe toți că ați ales să fiți studenți haretiști și sper că veți da rezultate după finalul celor 3 sau respectiv 4 ani de studii, care se vor scurge rapid. Un an universitar cu sănătate și realizări profesionale. Având în vedere că am făcut numai online, e ceva nou și pentru mine această festivitate și tot ce s-a întâmplat n-am mai întâlnit decât pe ecranele laptopului. Facultatea de Educație Fizică și Sport, pentru că am auzit la foștii mei colegi mai mari de la liceu că este o facultate foarte bună, profesorii sunt ok și chiar înțeleg ceea ce se explică aici. Am ales Facultatea de Educație Fizică și Sport deoarece mi se pare că este o alegere excelentă, întrucât am auzit păreri pozitive, foarte multe păreri pozitive. Da, sunt sportiv, fac fotbal de 8 ani de zile, am jucat la Dinamo și la FC Voluntari și sper să fie bine. Ce putem să le urăm decât, în primul rând, dorința de a studia, dorința de a încerca să găsească noul acolo noi, unde vom încerca să-l prezentăm. Avem nevoie extrem de mult ca ei să fie deschiși, să accepte informațiile care vin din partea noastră, pentru că până la urmă este o meserie vocațională, acolo trebuie să te regăsești și ca să te regăsești înseamnă că ceea ce faci este făcut din plăcere. Având în vedere că este un început de an universitar pe care atât noi cadre didactice cât și studenții îl primesc, spun eu, cu emoție, și cu bucurie, mai ales, iată, astăzi, având în vedere că am văzut în sală atât de mulți studenți, am fost bucuroși cu toții, zic eu, și nu pot să le doresc decât sănătate, decât să aibă dorința de a cunoaște, să aibă curiozitate pentru a putea afla cât mai multe și putere de muncă în așa fel, putere de a învăța în așa fel încât să asimileze și ulterior să-și consolideze toate cunoștințele pe care le vor dobândi pe parcursul acestui an universitar.